Hei, neața lume! Astăzi voi juca pentru prima oară un joc cu comentarii. Eu sunt de Game for Mia și acesta e videoclipul meu numărul 100. Sper că o să apreciați și cer scuze dacă conduc cam nașpa. Pentru că e cam greu să înregistrez și să conduc în același timp. În fine, în acest videoclip voi vorbi despre ce fac, ce am făcut și ce voi face pe canalul meu de YouTube. În primul rând, acum sunt cam răcit și mi-e cam greu să fac. Am și o voce cam nașpa pentru videoclip. Dar m-am străduit să încerc să fac asta. Până acum am avut 99 de videoclipuri, acum am ajuns de, nu știu, 6.000 de vizualizări, cred mai puțin, și 21 de subscribe. Plus coleg care intră fiecare zi, absolut fiecare zi, să verifice videourile și să dea dislike, pentru că mai trebuie să trăiască și unii cu ceva. Da, cum spuneam, de acum o să fac comentarii, nu știu, la toate jocurile pe care le-am la cel mai multe și sper să mă placă. Am ales să joc cursa asta pentru că e o cursă mișto, mă rog, zonă, pentru că joc cu free play, sunt pe bani. Și viitor o să fac niște proiecte cu colegul de-al meu, care și el de asemenea face jocuri cu comentarii. Cum ar fi Minecraft sau Assassin's Creed 3, nu știu, opa, cred că e de unde să spun. Am ales să fac videoclipul ăsta în română pentru că majoritatea subscriberilor și celor care sunt pe canalul meu sunt din România și sper să aprecieze. Cer scuze că am emoții, dar e prima oară când fac comentarii și sper să mai fac. Este mi amuzant. E cam greu să editez acum, de asta n-am mai postat de 3 săptămâni, ceva ca lumea, și viteză maximă. Și am avut școală, teste, examene finale, etc. Ups. În viitor, adică este început de săptămâna viitoare până, nu știu, până când termin activitatea pe canal, dacă o să termin vreodată, o să mai fac videoclipuri, comentarii și fac, dar până atunci mai vedem, trăim și vedem. Nu știu cât de lung o să fie videoclipul, dar nu vreau totuși să fac așa de lung. That's what she said. Nu prea îmi vine să mă exprim la ora asta. Nu știu, aici e 7 în România, la București. Când înregistrez, presupun că o să-l postez mâine, poate chiar azi, dar puțin probabil azi. Am făcut episodul ăsta special dinainte ca să ne trezim cu sfârșitul lumii și să nu mai am încărcat nimic pe
Destul de distractiv. Am jucat de mult NFS și mă gândeam că e o oportunitate bună și pentru comentarii și pentru jucat NFS. Legătură cu niște jocuri, clipuri, editat și așa mai departe. Deocamdată nu prea găsesc oameni care să facă afară de cruzioși, niște prieteni cu care joc Minecraft. Dacă vreți să vă alăturați, puteți să dați un mesaj personal, un comentariu și vedem. Pentru toți ceilalți, sper să dați like, subscribe și așa mai departe. Sfaturi pentru videoclipurile următoare și idei ce vă trece prin minte. Vă rog să păstrați un clip decent. În prezent am nevoie de publicitate. Nu știu dacă se oferă cineva fiecare pe cont propriu, dar de asta m-am ocupat săptămâna asta, în care n-am postat absolut nimic și da, lucrurile duc bine, cum să spun, la 3.000, la 5.000, 6.000, într-o săptămână, două, e ok, pentru mine, cam începător. Da, am câteva serii de videoclipuri pe care nu le-am terminat, cum ar fi Torchlight, care e, cred că, primul video sau ceva pe care nu l-am terminat, după Mirror's Edge, pe care de asemenea nu cred că o să-l termin vreodată, și o serie din Minecraft. Nu știu, o să mă apuc mai încolo. În orice caz, o să postez videoclipuri, iar apoi aștept idei, comentarii, etc. Ok. După ce o să revin, o să fac mai multe videoclipuri și sper să, nu știu, să vă placă, să apreciați și să dați un subscribe și un share. Cam atât pentru azi. Eu vă urez o seară, zi fericită și dacă mai am ocazia până la Crăciun, vă spun acum un Crăciun fericit și de asemenea vă revedem. Ok.